Băiatul, zi ceva, băiatul. Vă iubesc. Serios? Zi ceva. Tricoul meu, așa, mersi. Domnul Jorgel. Ceva, ce? Zi, stai mă, zi ceva. Mami, faci toți, mami. Ceva înainte de meci? Nimic. Înainte de meci ceva? Acolo? Poftim? Înainte de meci ceva cuvinte? Speream să câștigăm mica. Aha. Dani, zi ceva înainte de meci, așa. Câștigăm. Tu? La fel. La fel, vă iubesc. Vă iubesc. Iar mă, auzi ceva înainte de meci? Hai pa. Ce? Bă, mă. Pa, mă. Zi. Bă. Pa, mă. Ha, mă. Ha, mă. Curtin cu, bă. Auzi, domnul Costel, ceva înainte de meci? Da, când portarul care înlocuiește portarul care era în această echipă, mă, sunt extraordinar. Sper să fie o încălzire pentru meci. Înainte de meci, câteva cuvinte. Deci sunt foarte încântat pentru această partidă. Abia aștept să le dăm cu 7-0. Mulțumesc. Hei, Marius, ceva cuvinte? Da, frate, noi o să câștigăm în seara asta, nu știu cum zic, oțelul Galației praf. Ne-a prea încrezător. Ia zic, joci? Hai, rate! Joci, ia zic ce? Jucăm, pe ce să spun? Zi mai ta, a zi! Vreau să câștigăm cât își de puțin, dar nu știu dacă... Gata, da! Ceva cuvinte înainte de meci? Auzi? Câteva cuvinte? Așa? Păi sper să câștig, am pierdut până la mai, suntem pe locul 4 cu 0 puncte. Bine că nu există și locul 5. Asta e. Sper să ajungem măcar pe cel mai puțin. A, stai că am uitat. Ura! Zi ceva. Am uitat acest început de meci? Eu am filmez acum, lasă-mă. It's a big step for humankind, a giant leap for human... Băi, ceva cuvinte înainte de meci? Ceva? Răzvan! Zi ceva! Bau! Mă stresează! Amă, Florin, zi ceva! Ce să mă... Amă! Nu te mai plângi, mă! Nici nu stă gura căscă. Da, mă!